Bun, salut și bine v-am găsit la un nou clip. Mai în episodul de azi mergem la recoltat la soia, după cum am zis. Și în episodul trecut, dacă nu l-ați văzut, aveți link în descriere la el. Am făcut siloz, am recoltat terenul de porumb de acolo, am făcut siloz. Cam atât am ieșit. Ia uite că mai am puțin aici. Mi-a rămas câteva pe aici, am prășteat și nu l-am mai pus la copăr. Am mai strâns aici o roabă, avem aici cu lopata, pac-pac, am strâns. Păi că mi-a rămas și aici un pic. O ieși ceva. Acum, na, iarna asta să-mi ajungă. După mai facem noi rost. Și acum, hai să nu mai stăm la vorbă, că nu avem mult timp. Mergem la recoltat. Asta e și combina cu care am recoltat. Că am zis că vă arăt, dar n-am mai arătat în episodul trecut. Da, și-o merita banii, am luat-o foarte ieftin, nu vă zic cu cât, dar foarte ieftin am luat-o. Am motorul, se vede că e recondiționat, acum nu știu, na, a fost umblat, cred că și prin el, dar da, dacă merge, e bine. Am băgat-o aici, na, acum, na, vedeți că sunt foarte aglomerate utilajele ei pe aici. Bă, ce mi-e s-a trasă căruța asta, în fine. Hai să vedem pe la combină, toate-s bune. Roțele sunt flate. N-am mai pornit-o nu mai știu de când, dar nu-i problemă. Ia uite, pornește, nu-i stres. Bun, hai să dau puțin în spate, vreau să nu lovesc balotiera. Am loc pe aici. Bă, remorca asta de baloți cred că am s-o vând, pentru că e foarte mare, mă, și nu stă numai acolo, și acolo e loc drept, și în rest n-am unde să o țin. Mă cam încurcă, și i-aș lua ceva, nu știu, o remorcuță cum e aia. Ia stați, să nu vine ceva. Ia uite că prioarele în față la casa acolo. I-aș lua ceva mai mic, cum e asta de grâne. Doar numai că n-a, fără obloane, ca pentru baluți. Hai să vedem pe aici, bun. Ia uitați terenul de iarbă, ce frumos a crescut. Tot ai și iarba, o să recoltez fecla aia. Aia poate să mai aștepte că noi stă grabă cu aia, că se poate recolta până în, nu știu, în decembrie sau cam pe atunci, după se cam strică și nu e prea bine. Hai să mergem la teren. O să merg după, dau o fugă și după tractor. N-ai, puțin mai greu când ești singur în fermă, n-ai un ajutor, n-ai ce să faci. Te miști un pic mai greu. Hai, da, am dat drumul și la un girofar să se vadă că suntem în treabă aici. Wow, crengile astea. Bun. Bă, cam ăsta e terenul. Ia uitați ce făcută e soia. Hai că o lăs așa că nu trece nimeni. Da. E făcută bine, bine. Acum sunt curios ce recoltă scot de aici, habar n-am dacă e fertilizat, dacă e o fost ieri. Buriană văd că n-are, de fapt. Așa că, haideți să, opa, stați să o desfac. Deschidem combina. Hai să mă bag un pic aici în capăt. Ia uita, mamă, cât praf. Toate praf, acum că e uscată tare. Hai să facem un pic aici capătul. Am unde să lăs și o combina, uite așa, bun, ridică, op, porum, nu, o opresc și oprești motorul, că o lăs aici să merg după tractor. Ia, uite așa, e frumos, rămâne, bă, își face treaba cu mine. Hai că mă duc pe tractor și revenim când mă întorc înapoi cu tractorul. Haideți că am luat și tractorul. S-a aproape bine, că e aproape terenul. Am mers așa încet până acasă, aici aproape am ajuns rapid. L-am apestat de capotabil, că am zis că da, păi îi dau jos cabina, am să fac treabă și pe el. E bine, că oricum pică scângi mari și de-abia am loc mai mult. Unde să lăs asta să nu mă încurce? Să lăs aici așa. Asta e așa. Dar puțin mai în spate. O să lăs aici pe... Asta e arbă, nu? Da, da, da. Op, mamă, ce am întors-o. Ușor, ușor. Să lăs aici pe iarbă, că iarbă și nu-i problemă. Nu se supără vecinul.
Bun. Hai să lăsăm aici, că e bine. Și să ne dăm la recolta. Nu e mare terenul, îl terminăm foarte rapid. Curios cam cât, cam cât o să scot de pe el. Dar vom vedea imediat. Bă, hai că mă duc pe partea asta în sus direct. Uite așa. Ia uitați ce frumos. Ce frumos. Am păcata, nu? Îmi cere a doua. E cam la sol. Și pantă aici. Nu pot să-i dau a doua, că nu accelerează mai tare de atât. Da, îi combina vechi ce să-i și ceri. Mamă, da. Foarte, în ce ne mișcăm? Haide, mă, nu-mi cere a doua. Dar stați că încerc eu o schemă, dacă pornesc așa, fără să meargă. No. Haideți că așa, mergem așa acum până sus. N-am ce să-i fac. Dacă nu, fac mai în jos. Mă duc în sus, mă întorc, mă duc în jos. Vin înapoi sus. Da. Așa ne mișcăm prea încet. A schimbit terenul și ne mișcăm rapid, dar văd că combina nu prea vrea. Nu știam așa înceată. Mamă, dar terenul ăsta, uite de lângă, de porumbă e mare, rău. Foarte mare terenul ăsta. Deci, să ajung la ăsta, da, bine, trebuie și utilaje, că dacă recoltez ceva, de exemplu, cu combina asta, îmi iau o săptămână. Bun, hai să vedem aici în capăt. Opresc. De fapt nu, trebuia să opresc, trebuia să ridic mai brațul, că... Hai să o luăm așa, uite, frumos. Vreau să vă mulțumesc pentru susținerea acordată. Am văzut-o, uite, acum e o dată, da. Am văzut că e o susținere foarte mare la episoade, că vă place. Așa că dați voi acolo un like dacă vreți să continuăm seria asta. Hai să vedem cam cât avem în bunker. 600 de kilograme. Bine, scoatem ceva. Uite, la în jos mergem cu o viteză mai ca oamenii, mai mare, mai bună. Ia uitați așa încet pe aici. Vreau să fac și o poză, dar nu știu unde. Dar am să fac când descarc. Bă, am să mă duc în sus, fără să recoltez, și sus mă întorc. Și vin la vale recoltând, că nu vreau să mă duc așa încet în sus, că nu se merită. Mai bine mă duc și mă întorc și vin la vale. E abrupt un pic terenul aici, dar nu mă gândeam că o să meargă așa în ce combina asta. Greu, greu, fratelor, cu utilaje din astea bătrânești, vechi. Ia, uite că mi-a rămas și aici un pic, hai să luăm și ăsta. Uite, și acum ne băgăm aici așa în jos. Și mergem așa în jos. E mult mai ok. Cât? Din încă două turi terminoare? Sau două, trei turi și am terminat. Bun, ia să vedem mare. Văd pe aici, uite aici, văd că am un mic gemulet. Văd în buncăr. Sau oricum, văd pe aici când se umple. Hai că opresc acum. Dă-mi fuga sus. Ia uite, mi-a rămas acolo un pic. Nu e problema. Specla aia, faișa aia o să-mi ia foarte mult până o recolteze acolo, că păi, e mic utilajul ăla de recoltat. Să văd, m-aș băga, adică m-aș băga, aș
M-aș interesa să văd dacă nu avem pe aici pe undeva pe lângă vreun teren mai mare, desfeclăm. Și nu cumva recoltează vreo combină din aia mare, pentru că... Na, mai bine aș plăti un pic să vină să-mi facă cu aia, că cu aia din câteva treceri o scoate. Și na, ar fi mult mai ok. Acum să văd că încerc prima dată cu utilajul să văd cam cu ce viteză scot și cam cât ar dura. Dar dacă nu mi se merită, m-aș interesa să văd. Hai să vedem cam cât avem. O tonă 600. Bine. Undeva la cât să spui aici? 2 tone și un pic. Nu e bine totuși. Nu e mare terenul acum, nu știu dacă a fost fertilizat. Dar cred că a fost, că văd că buruiană nu are. Deci a fost erbicida 100%. Înseamnă că și fertilizat a fost, mă gândesc. Încă 2 turi. Acum mai avem 2. Dintr-una nu o iau. Mai rămâne acolo o bucată. Sau o să mă întorc după. Hop, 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 hop. Ce-am făcut? A, uite că aici am luat-o dintr-o bucată. A rămas mult acolo, oare? Merită? Merită să mă întorc. După că l-am făcut bine și rapid. Hai să vedem acolo unde mi-a rămas. Hai să opresc ca să prind un pic de viteză. A rămas un pic aici. Dau o și pe asta. Eu nu strică cu câteva 100 de kilograme aici. Hai să-l iau și smoke-ul ăsta de aici, de pe margine. Uite, așa, e foarte uscată. Auziți? Și aude că e foarte uscată și praful. Deci înseamnă că s-a făcut foarte bine. Acum am recoltat-o chiar în sfârșit de sezon, că dacă mai lăsam, se strica. Ia uite, aici mai avem un pic. Bun. Cam atât. Hai să vedem cât am scos. 2 tone. Bă, nu-i mult, dar nici puțin. Haideți că vreau să fac eu aici o poză, cumva. Bun. Și acum plăm spre casă. Să mă duc prima dată cu tractorul. Hai să mă duc cu tractorul. Să nu cumva să... Na, mai vin păsări. Acum... Nu mănâncă mult, dar... Na, totuși. Nu știu unde să o bag. Am ăsta e tractor gălăgios. Am și uitat că ăsta era gălăgiosul. Descarc într-un garaj sau... Bag sus, acolo. Cred că o bag aici, jos la port. Că eu nu știam... Că acolo sus, deasupra la porci, am loc de siloguri, de creni. Așa că, cred că acolo să, am să-l descarc. Hai să vedem, o iau pe aici, prin spate. Hai. Luăm pe aici. Să văd. Uitați aici unde sus și le-am sus. Acolo ce că sunt numai siloguri. Hai să vedem, nu știu cum descarc aici. Cum descarc acolo sus? Cred că trebuie să aduc aparatura aia de acolo. Ia stați să vedem. Cred că îmi trebuie asta, să o duc de aici acolo. Ca să pot să descarc. Asta aici ce e greu, cred. Da. Deci astea mi-ar trebui dus toate acolo ca să pot să descarc. Da, deci asta o să o fac fără să filmez, pentru că... Na, e un lucru mai plictisitor, așa. Bă, hai să vedem cum arată.
Da, e foarte, foarte bine arată. Făcută bine. Ma, să văd cam cum m-aș băga aici. Hai să iau un pic scara asta. Să vedem. Nu, n-am să deschid ușile astea, că cine știe, mai sunt pe acolo grâne să nu vină în jos. Hai să vedem aici, cam ce-i. Bă, ăsta e porumb. Bă, am porumb aici, ia vedeți. Da. Bine. Bun. Păi, na, astăzi a fost un clip puțin mai scurt, pentru că numai atât am avut de făcut. Ia uite aici o inimioară. O inimioară. Oricum stau, hai să vedem. Mâncărite. Mâncărite nu prea mai au. Am roaba pe aici, nu am, că-i sus cu silos acolo. Bun, lasă că le pun eu după. Doi mici, da, tot. Bun, așa că noi ne vedem la următorul clip. Pa!